Salutare toată lumea, numele meu este Naști și bine v-am găsit la o nouă serie pe acest canal cu FIFA 15 Ultimate Team New Season. După cum vedeți, nu am o echipă destul de bună. Mie nici nu trebuie o echipă destul de bună, deoarece eu aș vrea să fac o echipă destul de bună, doar că vreau să adun cât mai mulți bani, să pot să fac și eu rost de, bine, nu de Ronaldo, Messi sau de Ibrahimovic și alți jucători, să am măcar jucători peste 86 rating. După cum vedeți aici la transfer list, am 4 jucători. Primul este Mustafi, l-am luat cu 2000 și l-am pus pe lista de transferuri cu 15.000. Următorul este Joao Moutinho de la AS Monaco, rating 83 și l-am luat cu 3000 și l-am vândut cu 10 și îl pun pe lista de transferuri cu 10.000. RMK l-am luat cu 3000 și ceva și l-am pus cu 10.000. Ben Arfa l-am luat cu 80.000 și l-am pus cu 600.000. Bun. Ok, deci uite cam un pack, să văd ce fel de pack să-l deschid și eu. Oh, gold pack. Foarte rar să zici ceva bun. Foarte rar. Ăsta era jucător de la Real Madrid. Uite că avem, uite mă că ne-a dat un rer. Bun. Mă scuzați, sunt puțin răcit. Și banii cum mai puteți să faceți? Deschideți, de exemplu, un gold pack, un premiu gold pack, jumbo gold pack și alte pack-uri. Bun, aici avem fitness, astea, contracte, shooting-uri, voi dați aici Story Club, Story Club, Story Club, Story Club, Story Club, Story Club. Dați la toți, Save All in Club. Bun. Dar aici nu puteți să-i puneți pe lista de transferuri, doar să-i puneți pe jucători. Eu, de exemplu, astea două fitness-uri le-am câștigat la Gold Pack și le-am câștigat din Divizia 5 la sezonuri. Vedeți, aceste 3 contracte le-am câștigat acum la Gold Pack și pe asta îl pun că e rare, plus 6 meciuri, face și noi puțin profit, 600, hai mai checați, 600 și aici 300, într-o oră, what? Bun, și am dat list item, ok, deci, o să mai deschid acum 2 pack-uri sau nu, pentru data viitoare să adun câțiva bani și cât mai câștig eu din divizii, pack-uri și mai... Și facem un pack opening așa de al doilea episod. Nu uitați, dacă vă place această serie, un prim episod din această serie, măcar să strângem și noi 5 like-uri. Sună ridicol, dar pentru 4 abonați, ce să facem? Ok, o să începem cu un match, dacă nu dă la daily challenge, nu. Atunci o să jucăm pe sezon. Sau nu. Nu. Aici e altă treabă. Team of the Week. Vedeți, aici îl are pe Lukaku, Totti, Gonzalo Higuain, De Bruyne, Handanovic, Pepe, Javi Martinez, Roberto Firmino și alții. Ok, meciul și poate nu știți
că mai puteți faceți într-așa fel, în loc să câștigați 500 de bănuți, puteți să câștigați 1900 până în 1100 puteți să câștigați. Depinde câte goluri puteți să dați. Deci am fost pe World Class. Nu neapărat să joci până la 5 secunde și să dai la setting. Poți să dai și atunci începe meciul. Și în loc să câștigați 500, o să câștigați 1900. Uite, Handanovic mi-a apărat mingea, fac. Eu așa nu pun centrar sau ăsta. Eu am plecat cu jucătorul așa. Și de aici am șutat. Mai aveam șanse câteodată să dau gol. Nu știu cum să mă exprim, dar era destul de bine atunci. Era o tehnică destul de bună de a da gol. Hai, pasă la portar să se degajeze. Bun. Hai. Bine. Bine. Hai să nu fie offside, să dau pasă lui Delaney. Gol. Bang. Fac. What the fuck? What is this? Centrare. Hai, dai cu capul. Oh, shoot. Deci da, dacă vă place primul episod din seria noastră, să lăsați și voi un like. Alții m-au întrebat pe Facebook de ce m-am apucat de YouTube și mai ales pe telefon. Păi bă, frate, nu știu cum să zic, dar fac și eu ca alții. Am văzut și eu la alți YouTuberi cum fac episoade din jocuri, dar nu pe telefon. Și mi-am pus și un nume random, Gaming Channel, și o să fac jocuri doar de pe telefon. Cum ar fi FIFA 15, Dream League Soccer, FIFA Mobile. Ceva legat de fotbal, pentru că fotbalul este pasiunea mea. Scărițe, hai! Nu! What the fuck, man? Și cum spuneam, uite mă că uitasem, mă luasem cu fotbalul. În fine, dar nu vă întrebați de ce fac YouTube, că v-am explicat. Am văzut la alții și mi-a plăcut și am zis că pot să fac și eu. Dacă îl știți pe Claudiu Pohată,